faci, doamnă? Ridică puțin poalul ăla. Stai să nu mă prindă post. Ridică așa ca să... Stai să nu mă prindă post. Așa. E frumoasă. Făcușa Barbie! E soția? Mare? Altceva. Chentop. Păi du-te că acum se termină. Oh, ia uite ce a venit vorba Amin, amin. Puneți-ne. A ce nu poți la mine aici? Da, ai priză? Priză aveți? A fugit soțul. Nu vreau, nu vreau. Nu vrea? Că m-am împins. M-am împins. Când e? A, nu știu. Nu promit. Ce ai acolo? Nu-mi dai și mie un leu? Stai să-mi dea restul. Da, dansezi? Dansezi? Da? Hai. Păi stai puțin. Uite, ia un leu de aici. Ia dansează. Ce dansăm? Ce faci acum? Hai, bagă-mă. Cine dansezi acum? Țigănească. Hai, bagă. Hai, macedonească. Îți bag eu? Da? Păi n-am cum. Hai, da? Ha? La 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 la. Ai văzut? La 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 la. Intrați în joc, hai. Haide, lasă-l să te ia la dans. Mai puțin departe. Prințesa mea, puteți la o cafea. Dar mă pui? Să mor tu când mă pui. Da. Hai, mă pui sau unde e mare? Du-te la frunte. Hai, lasă, dai la pizd. Dai, hai. Ha! Dar luați bani, nu vrei, omul. N-am bani! Păi dai. Nu! Ia, ia, măi. Hai, mă pupi și pe mine. Hai, pupă-l, pupă-l. Hai, bă. Pupă-l. Nu! La noapte a zis. Dani kızım, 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 kızı çılacağım. Aman, aman, M-a băgat pe Facebook. Nu. Fără Facebook. Și 1000 de euro și eu la pățăresc? 2000. Ha, 2000? Vin eu aici ăsta. Beni kızım, çok güzelim, çok güzelim kızım, çok güzelim kızım. Senin için, elerim be. Yana kızım yana, severim sana. Yana kızım yana, severim sana. Oh, oh, yana kızım yana, severim sana. Ha, ha. Çok güzel. Kızım, yana kızım Hai, yana. dansați din buric. Hai, dă-i din buric. Hai, da, Nu prea știu. Hai, ia. Kızım. Cădem, așa, nu te știi. Stai să beau cafea, stai. Hai. Doamne, ajută-mă. La. Intră aici. Ce e aia? La cum? Foarte noroc? Foarte noroc. Uite așa. Nu? Stai să pun acolo. Știi cum? Nu ți-a mai venit soțul. Apa. Nu văd. Nu văd. Nu văd. Nu văd. Eu n-am ce să fac.
Lasă așa. Nazar çıksın. Uyku gelsin. Nazar çıksın. Ha? Bak. Văd că vrege. Mai faceți un PSP? Nu. Nu? Hai copii. Gata. Pa, pa. Să beau. Să beau.